Ăștia fac orice. Deci, timp trandafirii au devenit scumpi, hârtia a devenit mai ieftină și astăzi confeti e mai mic și e din hârtie. Și bei până pici sub masă. Împreună cu albinuțele lui, totul se învârte în jurul costumelor, mâncării și băuturii. Cum se cheamă în românește? Bun găsit tuturor! Astăzi vorbim despre Fasching, cum este cunoscut în spațiul germanic, sau Carnaval, cum este cunoscut la noi în țară și în multe alte țări. Ce înseamnă Fasching? Vedeți astăzi! În Viena, desigur, nu se mai pune actualmente rol pe acest Fasching, dar în restul Austriei și în special la țară este un obicei care se păstrează de la an la an și foarte multă lume se costumează și vine ca să participe sau ca să se distreze la acest Fasching. Și e atât de important aici încât a fost inclus pe lista culturală a Patrimoniului Mondial UNESCO. În Austria și Germania, carnavalul, Faschingul, începe întotdeauna într-o zi de marți, cu 40 de zile înainte de Paști. Este ziua în care se mai poate mânca, se mai poate bea, pentru că apoi urmează 40 de zile de post. Cuvântul carnivale vine chiar de la carnevale. Ne luăm rămas bun de la carne. În germană, etimologia cuvântului Fasching este ultima dată când putem să mai bem. Faschingul este de fapt o sărbătoare precreștină și datează de pe vremea celților, chiar de pe vremea romanilor, spun mulți, în care sărbătorile Saturnalia, care aveau loc iarna, erau un fel de Fasching, un fel de carnaval mai rustic. Era momentul în care sclavii și proprietarilor erau pe același nivel, era momentul în care toți oamenii erau egali, toată lumea se îndopa și bea. Tradiții care s-au păstrat până astăzi. Tot de pe vremea romanilor datează aceste aceste căruțe decorate, împodobite, cu care se plimbă alaiul în timpul carnavalului, și tot de pe vremea romanilor se pare că datează celebrele confeti, care atunci aveau chipul unor petale de trandafiri care erau aruncate în sus. Ei, în timp trandafirii au devenit scumpi, hârtia a devenit mai ieftină și astăzi confeti e mai mic și e din hârtie. Ia uitați, aici avem un apicultor împreună cu albinuțele lui. Practic, toate aceste personaje sunt niște reprezentări alegorice ale diferitelor fenomene, munci, obiecte, tradiții din zona respectivă. În Austria însă Faschingul este atât de îndrăgit încât lumea se dedică timp de un an pregătirii acestui Faschingsumzug, acestui alai din timpul carnavalului. Practic, începând de mâine, deja tinerii vor trece la prepararea, pregătirea costumelor pentru anul viitor. Vor face acei trandafiri din hârtie, vor face toate acele pregătiri pentru ca timp de câteva ore, cu 40 de zile înainte de Paști, să aibă loc această sărbătoare.
că-s drăguți ăștia de pe carele alegorice, alias tractoare în zilele noastre. Te îmbie la un pahar de șpriț, la ceva, la o... din asta, cum se cheamă mă în românește? Asta dată cu zahăr, gogoașă. Ăștia fac orice ca să consume băuturi alcoolice. Deci, ce vă spuneam de confeti? Chestiile astea se cheamă klopfer, adică chestii de lovit. Se ciocănește cu ea, se ciocănește în masă cu ea, clop, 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 adică cioc, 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 cioc și se dă peste gât, înțelegi? Klopfer. Și bei până pici sub masă. Cam asta este ideea cu aceste klopfer. Eu nu beau, că am de filmat un vlog, nu? Adică te-au aruncat bomboane pe jos, mai incredibil. Danke! Stai așa, bă, că am plătit numai o cotizație benevolă, o donație la intrare, dar îmi recuperez toți banii. Am o sticlă de băutură, o bomboană deja. O să vedem ce mai primim aici. De ciocolată. Băi, și-am mai primit o bucată de ciocolată. Stai să vezi că copiii mici se distrează cel mai bine la chestia asta cu carnavalul. Faschingul este specific spațiului germanic, sudul Germaniei, Austria și Elveția. În țările latine este carnavalul cel mai cunoscut în Europa, fiind cel de la Veneția, dar acela are o altă poveste, a fost cumva recreat artificial pentru a readuce la viață un sezon ușor mort, cel din luna februarie, sezon turistic. Cel mai cunoscut carnaval din lume este însă, fără îndoială, cel de la Rio. Acum, aici nu avem femei mulatre voluptoase, pentru că ar fi prea fric să fie în costum de baie la plus 5 grade câte sunt astăzi în Austria. Aici ne încălzim cu băutură. Darfst sogar ein Selfie machen. Geht schon. Ja, kann ich. Super! Hai că m-am făcut rost de câțiva subscriber la canal. În caz că mai pleacă câțiva după video-ul ăsta, câțiva dintre voi.
să închei, am vrut să vă povestesc de gogoșile care sunt specifice Faschingului. În marțea Faschingului se mănâncă cu nemiluita gogoș. Pentru că, așa cum spuneam, era ultima zi în care se putea mânca și bea înainte de cele 40 de zile ale postului Paștelui. Și gogoșile pe vremuri se prăjeau în untură de porc și era ultima zi în care mai puteai să mănânci untură de porc. Eu n-am găsit astăzi gogoși aici, în schimb am găsit foarte mult alcool, așa că vă spun la revedere și ne revedem data viitoare, cu sau fără gogoși. Ciao!